statul ia copiii. I-au răpit. 4 polițiai înarmați. Sper să nu urmez eu. Malefici. Parcă eram ultimele criminale. Asta este lumea în care trăim. N-am știut absolut nimic. E un business. Doamne ferește. Vorbiți lumii întregi despre noi. Socialul mi-a distrus viața. This will be a scar that will be forever on my life. Nu se încearcă reunificarea familiei. Abuzurile sunt prea multe. Să tragem acel semnal de alarmă. Sperăm să ajungă la cine trebuie. Două povești. Așa a început. Am să lupt până la capăt pentru copilul Ce meu. pot face oamenii normali astăzi pentru voi? Am să lupt până la capăt pentru copilul meu. Da, mă, dragilor, vlogul de astăzi este unul wow. Două mărturii, două testimoniale incredibile. Familia Bodnariu, a căror copii au fost luați în urmă cu 10 ani de către statul norvegian și i-au primit înapoi, o să-i cunoaștem. Și familia Samson, a căror copii au fost luați de către statul suedez, dar încă nu i-au primit. O să-i cunoaștem pe toți și te rog, rămâi până la final, pentru că tot videoul ăsta are un scop dincolo de noi, un scop unde sper să te implici și tu. Masa este pregătită, oaspeții trebuie să ajungă din clipă în clipă. Tanti, ați auzit de familia Bodnariu? Da, ăia care le-au luat copii? Da. Da. Îi știți? Nu știu. Nu? Nu, dar am auzit, dar s-au întors în țară. S-au întors în țară, da. A făcut un film ăla cu ei, Da? un Giu ăla. A Eu ce câștigat premiul. Tanti e vecina noastră și știe despre familia Bodnariu. Ei o să vină la noi. Da? Cu copii? Cu copii, cu Hai, toți, da. lasă. Da. Hai să vedem 2-3 chestii despre familia Bodnariu pentru cei care nu știu cine este familia Bodnariu. Soții Bodnariu, Ruth and Marius Bodnariu. familiei Bodnariu, The Bodnariu family. Familia Bodnariu. Familia Bodnariu. Marius and Ruth Bodnariu. familiei Bodnariu, O familie normală, familia Bodnariu, în Norvegia, tu de origine română, ea de origine norvegiană, Da. happy family într-un sat neînsemnat din... În statul unde am crescut. Da, unde ai crescut tu? Da. Wow, deci oamenii te cunoșteau de mică. Da, acolo. da. Deci știau istoricul complet. Da, da. Wow! Și- Uite, asta n-am știut. Cu Cum toate ai astea, înțeles? într-o zi când fetele mergeau spre casă sau spre școală, în autobuz, au avut surorile. Au avut o mică neînțelegere. Da. Și ce s-a întâmplat? S-au certat, au fost chemate în birou la directorarea. Ea a zis că e necesar să vorbim cu părinții, dacă voi să certat. Să nu vorbiți cu părinții, că nu... Și a fost întrebată noi, de ce să nu vorbim cu părinții? Și a zis că se supere părinții, o să primim pedeapsa acasă, dacă... Așa a început. Ea a trimis denunț la protecție copiilor. N-a mai venit fetele, au fost luat de la școală. A venit protecția pe ușă la noi. Marius era la muncă, eu eram cu băieții, 3 băieți, Matei de 5 ani, 4 ani avea atunci, Ioan 2 ani și bebelușul de 3 luni jumătate. Marius, știu că lucra la primărie, parcă nu? Da. La ce serviciu? Serviciu IT. Deci am putea spune că erați o familie de intelectuali, nu? Eu sunt asistentă medicală și doamna de la protecția era colega cu mea. Wow, deci nu erați străini de comunitate, izolați, niște habodnici, să spui așa, unii într-un vârf de deal care erați implicați în comunitate, integrați, respectați de vecini și cu toate astea acuzați de abuz împotriva copilor. Wow! Da, dragii noștri, și în videoul ăsta tocmai despre asta vreau să vorbim, despre cum se fură copii cu acte în regulă încă și în 2026. Pentru că povestea familiei Bodnariu, chiar dacă este de acum 10 ani, fenomenul ăsta nu s-a încheiat.
O să cunoaștem și povestea familiei Samson, care, din păcate, în care copiii luați de către statul suedez. Și cumva, chiar dacă noi avem respect foarte mare pentru statele nordice și ne place mult să mergem în vizită, îi luăm ca modele în foarte multe lucruri, noi avem o mașină suedeză, prin casă avem numai mobilă suedeză. Chiar dacă ești top în anumite lucruri, nu înseamnă că în ceea ce privește familia nu ar trebui să mai înveți anumite lucruri și mai ales să lași familia în pace. High five, come in, high five. Servus. Servus. Salut! Bună ziua! Bine ați venit! Deci voi știți română, norvegiană și engleză, da? Deci ăștia sunt copii cu 3 limbi. Melissa noastră e la școala de șoferi, dar suntem chit, că nici fata voastră cea mare nu e, Eliana. Exact. Acum este la facultate în Oradea, nu? Oradea. Da. Deci povestea lor s-a încheiat într-un mod fericit în urmă cu 10 ani. Cine nu a făcut parte din poveste? Becky și Nati, deci ei n-au făcut parte din poveste, da? Și Ezechiel era bebelușul. Da? A, vezi? Da. Da, e o onoare pentru noi să vă cunoaștem și ne bucurăm tare că suntem și prieteni, nu doar că ne cunoaștem. Da, hai să mergem la masă. Sper că ați venit flămânzi. Da? Haideți. Cu familia Bodnariu ne-am cunoscut în urmă cu 10 ani, imediat după ce s-au mutat ei în România, după ce și-au recuperat copiii și de atunci ne-am tot întâlnit și am construit o relație. Așa că îi credem pe cuvânt în toată povestea lor și le cunoaștem viața și de asta i-am și invitat și am vrut să-i cunoașteți și voi. Mai târziu vine și familia Samson? Samson? Da. O să vină? Yep. Ok, deci o să Sunt vină. pe drum. Deci rămâneți până la final pentru că în videoul de azi o să avem 2 povești. Una cu final fericit și una cu final pentru care ne rugăm să aibă un final fericit și poate o să aveți și voi un loc în povestea asta de implicare. Haideți să se roage un musafir. Noi cântăm? Da? În Norvegia avem rugăciune, eu cântare. Rugăciunea, cântare, da. Da? La masă? Când eram mic, folosea și la școală și oriunde, adică peste tot în Norvegia. O, du som är liten full välsign vår mat och Gud. Amen. Wow, ce fain! Când m-am gândit să vă invităm, am zis, bă, o să spunem și povestea voastră, dar acum mă gândesc, nu este prea obositor pentru copii sau deja a devenit ceva extern? Pentru cei mai mici e ceva extern. Pentru Naomi și Eliana, care avea 8 și 10, mai amintește cum a fost. Amintiri. Ce îți aduci tu aminte de când a fost atunci? Primul lucru care zici, bă, mi-aduc aminte, ăsta este primul lucru care mă leagă de toată povestea asta a familiei. Că nu ne lasă să plecăm acasă cu autobuzul. De la școală? Și, nu știu, ne-a zis cumva că nu luați autobuzul, vrea ceva doamne să vorbească cu voi, o să vă conducă ei acasă. Ne-au condus, așa, cu mașina lor și, uite, acolo stăm noi și a trecut pe lângă casă și, unde ne duce? Și noi am pune trecut în spate și să dispărăm cumva sau să ne vedem de treabă. Doar că, nu știu, așa ne-a pus și Dumnezeu pe inimă și realitatea ne arată că încă e nevoie să se vorbească pe subiectul ăsta. În speranța și am văzut deja că s-a mai rezolvat și ajutat și alte familii. Și Dumnezeu permite să trecem prin niște situații ca ulterior să ne folosească. Acum, prin experiența lor, Dumnezeu lucrează extraordinar pentru alte familii. Asta vedem fain și ne bucurăm foarte tare că au venit spre noi să putem să contribuim și noi, adică să vă facem auzită povestea asta. Și e o onoare pentru noi. Sperăm să ajungă la cine trebuie. Cât timp ați fost despărțiți? 7 luni.
Wow! Auzi, Marius, știi că vorbeam noi despre cazurile în care statul ia copiii, că cumva despre asta vorbim. Mă gândesc, ar trebui să păstrăm o balanță în treaba asta, să zicem că statul e all bad și oamenii sunt all good, sau vreau să zic, care este procentajul de nedreptate, pentru că asta este despre ceea ce vorbim. Adică statul, da, ia copii și în unele cazuri pe drept, și în Norvegia, bănuiesc, și în Suedia și așa mai departe. Cam cât la sută, să zic, din cazurile pe care voi le-ați întâlnit sunt abuz? Cazurile care le știm noi sunt spre 100%. Chiar în Norvegia nu prea am văzut cazuri în care să fie nevoie de intervenție. Noi venim și dintr-o zonă mai rurală, în care familia e de preț, să spun așa. Poate într-o zonă mai urbană, mai agitată, gen Oslo, Bergen, nu știu unde, sunt probleme cu alcoolul, cu astea și familii mai neglijente din punctul ăsta de vedere. Cred că sunt intervenții justificate acolo. Dar ce am observat acum din cifre sau statistic vorbind, se iau foarte mulți copii. Procent Scandinavia față de alte țări și deja sunt niște semne de întrebare. Apoi, după cazul nostru, au început să nu prea se mediatiza, deci nu prea se cunoștea situația reală. După ce a început să fie mai mediatizat și tot felul de părinți să prindă curaj să-și spună povestea public, pentru că nu ai altfel cum să faci un scrutin. Odată ajungi în situații de genul, părinții sunt îndemnați, presați, ca să nu fiu dur, să nu zică absolut nimic la nimeni. Ca să nu-și facă probleme mai mari. E o ușoară amenințare. Da. Cea care a făcut denunțul, doamna directoare, era vecina noastră. Ea n-a vrut, chiar denunțul specifica acolo că nu e nimic serios, vrea doar să avem o discuție. Și prima dată când au venit, ea a încercat să oprește, n-au vrut să arate cine sunt copiii, a dat seama că protecția a vrut o acțiune mult mai dură decât aștepta ea. Totuși e acolo rău. Cei de la protecție au sunat-o și la telefon ne-a surprins și pe noi, nu ne avea la inimă, așa. Un resentiment. Nu numai pe noi, ci și părinții la ruși și de fapt toată familia, din cauza că eram prea creștini pentru... Și mai ales bunica copiilor, care împărtășește așa o viziune că Dumnezeu pedepsește păcatul. Lucru de altfel care este foarte adevărat. Este adevărat, dar creștin înseamnă tocmai că înțelegi și cealaltă parte, și anume că Dumnezeu te iubește atât de mult că dă pe Fiul Lui să moară pentru tine, încât tu prin sacrificiul ăsta să ajungi să împărtășești tocmai iubirea și nu pedeapsa. Da. Sigur, focusul nu trebuie să fie pe pedeapsă. În viziunea dânsei, asta, adică toată situația asta așa, poate să creeze un handicap în dezvoltarea fetelor. Acum, voi ce părere aveți? Sunt ei o familie cu handicap? Acum așa, după 10 ani, după ce au fost lăsați în libertate și întregiți de statul norvegian, sau sunt o familie care tocmai arată că sunt foarte întregi? De exemplu, în cazul nostru, deși într-o zonă rurală mică, unde ne cunoaștem toți între noi, noi n-am știut că mai erau cazuri în care s-a intervenit familii pe lângă noi, habar n-am avut, totul strict secret. Și atunci a fost așa un elefant de care nu vorbea nimeni. Și cu cazul nostru au mai fost și alte cazuri, așa mai preeminente să zicem, dar în special cu cazul nostru s-a mediatizat foarte mult. Și s-a ajuns foarte mult la CEDO, deci în sfârșit să zicem așa, un organ de justiție din afara Norvegiei, care au deja foarte multe condamnări în Norvegia, în 10 ani, vreo 23. Deci nu vorbim despre niște cazuri în care niște oameni, care ei sunt cumva nebuni, consideră că statul le-a luat copiii pe nedrept, ci vorbim despre o justiție cum este CEDO, care de 23 de ori consideră că statul norvegian a făcut un abuz în ceea ce privește luarea copiilor. 23 vorbeam numai articolul 8, și anume dreptul la viața privată de familie. Dar este o problemă mare.
Am văzut-o în Norvegia, o vedem acum în Suedia. În Germania la fel, Germania foarte diferit, sudul față de nord. Deci am ajutat familii și în sudul Germaniei. Și altfel colaborez cu serviciile sociale. Par să își dorească Reintegrarea e o copilului în problemă familie. și Asta problema se să rezolvă. fie rezolvată. Nu numai noi am observat astea. Ce două observat asta? E o dragoste. Să aveți grijă acolo, da? Că n-avem gardul ăla. Până acum n-a căzut nimeni, dar să nu fiți voi primii. Auzi, hai să facem o provocare. Familia Bodnariu este provocată să ne cânte ceva. Ei sunt mult mai cântăcioși decât noi. Dacă e să luăm cumva, deci ei au pus mai multă greutate în ceea ce au spus copiii decât în ceea ce ați spus voi despre cum arată familia voastră. Ei pozau că sunt îngrijorați că pedepsim copiii fizic, asta a fost paravanul lor, să spunem așa, îngrijorarea lor reală era cu totul alta. Ideea de abuz fizic, nu asta erau poliția curioși, erau curioși de ce făceam la întâlniri, cum transmiteam noi credința copiilor. După ce s-a întâmplat treaba asta, ați început să intrați în caruselul ăsta de dăm copiii înapoi, vrem copiii înapoi. Ei nu ne-au oferit nimica ca soluție. Adică noi am așteptat că acum ați luat copii, hai, cum putem ce putem să facem să-i primim înapoi? Soluție. V-au zis să așteptați. Ei au spus inițial că, da, după interogatoriu preliminar, ce a fost o zi întreagă până noaptea târziu la poliție, că părem de treabă, că se poate discuta cu noi și că în zilele următoare o să clarificăm, o să ne punem jos să vorbim și să găsim o soluție. Ei a doua zi au venit pe 17 noiembrie, am crezut că vin să aducă copiii, că au venit pe seară. Noi am stat ca pace toată ziua, că așteptam un telefon, așteptam ceva. Au venit pe seară, am crezut că vin să aducă copiii înapoi, au venit să-l ia și pe Ezechiel, cel mai mic de 3 luni. 2 mașini au venit, 4 polițai înarmați, până în dinți. Și în Norvegia nu ai voie să porți arma Poliția când nu mergi pe poartă arma stradă. în Norvegia. Așa, Deci au venit așa... la acțiune au voie și atunci au venit parcă eram ultimele criminale. Da, de ce facem acest video? Facem acest video pentru că dacă tăcem, dacă nu vom vorbi, istoria se va repeta. Și poate nu pentru copiii familiei Bodnariu, a familiei Samson, ai noștri, ci poate unora din familia voastră chiar, care sunt plecați prin străinătate și care vezi, Doamne, pentru cine știe ce motive, pentru care statul consideră că părinții nu sunt buni să-i crească sau copiii, vezi, Doamne, nu sunt așa, pur și simplu o să dispară. Da, Daniel. Ok, vine Daniel imediat. Mă duc să iau familia Samson și până atunci răspunde la întrebare. Fiți atenți aici, noaptea minții cu doamna de la plasament. Când vi l-a dat înapoi pe Ezechiel, prin hotărâre judecătorească îl dă înapoi. La timpul de vizită vi-l aducem de tot. Și când a venit doamna de la plasament cu el, avea suport psiholog, avea... Da. Practic, mama de plasament avea mai mult suport decât mama fizică, a cărei copilii s-a luat la 3 luni, cu laptele în sâni. Trebuia să te muși după și așa. Da. Și ai fost lăsată... Da, n-au oferit nimic ajutor. Doamna a venit cu un psiholog, cu dânsa, care să o întărească, să o sprijine emoțional. Eu m-am dus jos să iau car seat-ul. Mergând afară, m-am întâlnit, venea doamna cu bebele și cu doamnele, cea de la protecție și psihologul, și eu nu mai puteam de bucurie. Wow. Și mai ales când l-am văzut și pe Ezechiel și mi-am dat seama că o să rămână la noi, eram plin de bucurie. Dar, dintr-o dată am citit pe fețele lor o mustrare
aprigă, cum îmi permit să Vin și să să râzi nu în simt, astfel de momente. Da, Să fim și noi bucuroși când cum ea se putem suflă. noi să fim bucuroși când Când mămica de plasament o să rămână fără copii. da. Și am trebuie să stau calm, să nu-i... Da, și să o nu iau- consolăm și să vorbim frumos cu ea că o să fie bine și deci n-am putut să ne bucurăm de propriul așa. copil că din respect și să o consolăm. Adică se răstoarnă, empatia e dusă, se canalizează unde nu este. Da. N-ar trebui să fie neapărat. Hai că a venit și familia Samson, Daniel și cu... Cred că sunteți obosiți în drum. December of 2022, Swedish social services authorities took 9-year-old Tiana and 10-year-old Sarah, Family fighting to be reunited with their daughters after Swedish social services took them into state custody. Care acuză sistemul social că le răpesc copiii la propriu. It's become a national news story in Romania and an important issue for the Romanian government. Zeci de mii de oameni din întreaga țară și străinătate au ieșit deja în stradă. This was the scene last Saturday in Bucharest. Se luptă de aproape 4 ani să le readucă la ei acasă. Socialul mi-a distrus viața. Socialul mi-a distrus viața. Ne pare foarte rău că ajungem să ne cunoaștem datorită contextului vostru negativ în care sunteți acum. Eu cred că Dumnezeu le aranjează pe toate și e mai bine să ne cunoaștem într-un punct care să rămână de referință decât așa casual de nimic. Aceste prietenii se uită, dar oamenii care sunt împreună la greu rămân și la bine. Pai. Care-i povestea voastră? Suntem o familie normală de români care la început de căsătorie s-au gândit să plece în străinătate ca să-și facă un rost. Am stat vreo 4 ani de zile în Danemarca, dar apoi ne-am mutat în Suedia, pentru că acolo era o comunitate mică de români, creștină. Întâmplarea fericită face că aveam și rude acolo. Și chiar dacă situația era, din punct de vedere financiar, mult mai bine în Danemarca, am decis să ne mutăm în Suedia, unde aveam o viață liniștită, ne-am integrat din punct de vedere social, aveam locuri de muncă, aveam o casă noastră, aveam copii dați la școală în sistemul suedez și era o viață plăcută și liniștită. Ce ați lucrat? Eu lucrez manager de vânzări, în Și asistent medical. Wow! Și cum, de la ce a pornit tot? Care a fost triggerul? Deci la un moment dat, fata crescând, a început să fie tot mai influențată de colegii de școală și de lucrurile care ei le aveau și a pus presiune pe noi să îi luăm un telefon, să îi luăm machiaje și noi, bineînțeles, am discutat ca să vedem de ce insistă să aibă un telefon personal în condițiile în care ea avea acces la tehnologie, telefonul părinților, laptopul, prin care noi îi ofeream acces, dar era foarte important pentru noi să vedem la ce anume se uită. Deci, câți ani aveau? 9 ani și 10 ani. Da. Voi la ce vârstă ați făcut? Așa, și de telefonul ca să fac poze cu ele, eu n-am avut telefon. Da, în fine, fetele noastre au parental control, Melissa nu mai are, dar au avut parental control până târziu. Da. Și eu am întrebat fata, de ce vrei atât de mult să ai ca și colegii? La ce se uită colegii tăi? Și am aflat că se uită la lucruri care nu sunt pentru ele, nu sunt pentru oricine. Și tonul ei a devenit mai amenințător, așa dintr-o dată. Și ne-a spus, dacă nu-mi dați telefon și machiaje, o să mă duc la școală și o să spun că există violență familie, ceea ce nu este adevărat. Și ea și imagina că o să ne cheme la școală, profesorii, învățătorii o să aibă o discuție mai dură cu noi și noi o să cedăm și o să îi primească tot ceea ce ne-a cerut. Cei de la școală, când au aflat ce a spus fata, au chemat serviciile sociale care efectiv le-au răpit din timpul orele de clasă și pe ea și pe sora ei, care sora ei spunea nu este adevărat ce spune Sara. Ei au spus că voi nu mai vreți să ne vedeți. Eu nu am spus aia. În mod normal, în Suedia, când se aduc acuzații de violență sau de orice fel unor părinți, sunt chemați la sediu social,
sunt anunțați că eventual se deschide o anchetă, sunt discuții, durează până la 6 luni până se ia o decizie. În cazul nostru, efectiv, le-au răpit de la școală și folosesc această expresie cu toată responsabilitatea, pentru că până și avocatul nostru, până și poliția mi-au confirmat că au fost cel puțin primele 3 luni de zile ținute ilegal. Eu le-am spus, dați-mi voi, atunci dați-mi o gardă să mă duc să-mi iau copiii. Și au zis, nu îți dăm pentru că e degeaba, nu ai cum, dar nu te du nici tu. Dacă faci greșeala asta, ne vor chema, te vom prinde și poți să faci între 7 și 40 de ani de pușcărie în funcție de încadrarea juridică, pentru că nu toate răpirile sunt la fel încadrate în legislația lor. Okay. Deci tu că ți iei copiii înapoi, e răpire. Da. Ei că ți iau cu acte în regulă. Fără, măcar era un ordin judecătoresc. Da, dar nici măcar. Da, nimic. Deci nu e furt de copii. Nu este furt. Fata cea mare, văzând ce se întâmplă în termen de câteva zile, a recunoscut în fața învățătorilor, în fața lucrătorilor sociali și în fața poliției înregistrată video că a inventat toate, de ce a făcut-o și că vrea acasă. În momentul acela, socialul ar fi trebuit să închidă ancheta și eventual să ne ceară scuze. N-au făcut-o, au schimbat strategia. Lucrul pe care s-au axat în privința noastră a fost acuzația de extremism religios. Am fost foarte deschiși cu ei, au venit la noi acasă, noi am insistat mult și le-am și spus, vă rog, lăsați-ne copiii acasă, puneți camere de luat vedere dacă vreți în casa noastră, dar veniți la noi când vreți, dormiți și la noi, dar nu ne luați copiii de acasă. Asta mi insistat foarte mult. Da. Faza cu documentul, că n-au venit cu niciun document, într-un fel e și legal, cel puțin din experiența noastră în Norvegia, au voie pur și simplu să ia copii fără absolut niciun scris, nu că măcar o schiță, o propunere, o nimica. Vin, iau copii, asta e măsura de urgență, ci că o justifică ei, și au timp 48 de ore să scrie ceva și să fie avizată intervenția de Curtea de Familie. Asta am zis așa ca o chestie că nu... Poate un pic m-a deranjat că a fost în filmul ăsta care acum a apărut inclusiv detaliul ăsta, că la un moment dat mama cere, aveți ceva, aveți o... spoiler alert acum, aveți o hârtie, ceva și pac, tipa scoate din geantă o decizie și o dă. E interesant gestul, dar nu are treabă cu realitatea. Chiar la începutul investigației lor, la prima ședință, ne-au spus va fi o anchetă care va dura undeva la 6 săptămâni și după aia vă veți primi copii acasă, noi știm că sunteți părinți buni, totul este în regulă, vă rugăm să o cooperați, totul va fi bine. Care credeți că sunt lucrurile care i-a făcut să fie atâta de malefici? Credem că e un sistem care s-a dezvoltat și a ajuns în stadiul ăsta sau în halul ăsta, să zic așa, în timp. Fără control, fără un scrutin juridic. Mulți zic, păi să aveți grijă că legea e dură acolo. Nu ne-am legat noi de legile lor, de abuzurile lor. Deci se întâmplă abuzuri tocmai pentru că s-au obișnuit să facă abuzuri și sunt foarte mulți în sistem care nu gândesc altfel. Așa s-au obișnuit să lucreze. S-au rutinat la sau noi, la ei. dezumanizați. Exact. Fără feeling, doar o foaie și foaia în favoarea lor. Exact, adică... deci ne spuneau, vine verdict. Vedeți copiii 2 ore la 2 săptămâni. Și ziceam, wow, dar e criminal, e puțin, cum? Și la care avocații, wow, dar încet, nu, pentru că au fost foarte generoși. Da, și deci eram șocați, da. În cazul nostru, ne mai avem copii. Deci ei ne-au luat doar pe el, adică ne-au luat pe toți copiii la început. Și după 2 zile ne-au dat o parte din copii, dar pe celelalte 2 le-au reținut și aici nu mai merge logic. Da. Adică dacă tu chiar mă consideri un părinte, o parte din copii
tu mie îmi lași o parte, dar deci asta... Însă, așa cum ne-au cerut colaborarea, le-am dat-o, am fost deplin cooperați în toate. Ce ne-a șocat însă de la început a fost faptul că mă lua pe mine și pe soție în camere separate și spuneau, haide domnule, nu mai minți că soția în camera cealaltă a recunoscut acuzațiile și invers. Iar la fete, la fel și la noi. Exact așa. La fete mergeau și le spuneau, părinții voștri au spus că nu vor să vă mai vadă. Nouă veneau și ne spuneau, fetele au spus că nu vor să vă mai vadă. Da, confirmăm. Și vrei să te întorci acasă? Yeah, like, please, when I said like others children with their families, I just feel very sad because I know I can't like have the life they have, and now because this happened, this will be a scar that will be forever on my life. This like. Vrei să vii acasă? Da! Ce părere ai de faptul că socialul nu vor să ne mai lase să întâlnim fizic? Nebuni, sunt nebuni la cap. Ei spuneau că întâlnirile astea vă fac rău, este adevărat? Nu vreau să fiu aici. Aici e să trăiești cu dracu. Eu nu vreau să trăiesc aici. Eu vreau să trăiesc în România. Nu știu ce să asta. Niciodată n-am avut gânduri care le am acum. Ei ne cereau încredere în ei și noi am zis ok, hai să colaborăm, să deschiși. Și când am întâlnit astfel de tactici și minciuni la adresa, cum zici, ne mințea fetele, la prima întâlnire cu fetele, clar că asta am întrebat, mami, ai spus așa ceva că nu vrei să mă mai vezi, mami? Mami, nu e adevărat. Deci, atunci parcă m-am lovit de adevărat. Deci, îți dai seama de fapt ce se întâmplă în realitate, că și voi, da, voi sunteți oameni, ai porți ceva în mansardă, știi? Ai niște capacități de a conecta lucruri, de oamenii simpli, care nu au parte la educație, la astea. Păi la Elisea copiii ăia cred că nu știe nimeni de ei. Când noi am văzut că ei nu ne oferă nimică de un plan de recuperare, familie, ceva, atunci noi am făcut toate demersurile, am mers la un centru de familie, consultație, cursuri, parenting. Și am folosit pe toți ăștia, am chemat în lungul ăsta proces juridic, i-am chemat ca mari și toți ne-au lăudat. Și ei au pus un psiholog expert să ne facă un raport, ne-a fost foarte teamă de el. Din ce ne interesasem, îs plătiți de ei, din asta trăiesc, din rapoartele astea. Și raportul, într-un fel, e făcut la comandă. Da. Și interesant cum a lucrat și Dumnezeu, mobilizarea care a început să se facă pentru noi a pus o presiune foarte mare pe tot sistemul de acolo și ne-a făcut un raport incredibil. Au încercat să-și discrediteze propriul psiholog în tribunal, să-l discrediteze. Wow. Ce e interesant la ei că după lege care spune trebuie să faci tot ce omenește posibil să reîntregești familia, ei fac exact invers, tot ce le stă în putință să dezbine și să destrame. Vreau să vă spun că în 3 ani jumate de când ni s-au luat copiii, niciodată n-am primit un singur sfat despre cum aș putea fi un părinte mai bun. Ba, uite, mi-aduc aminte, mi-au dat odată un sfat. Să taci. Deci mi-au spus în felul următor. Am spus eu, Doamnă, considerați că greșesc eu cu ceva ca părinte? Puteți să-mi spuneți, ați observat ceva la mine care nu-i bine? Zice, ba da. Data trecută, la o ședință comună, fiica ta cea mare ne-a înjurat. De ce ai oprit-o? Nu-i normal să înjuri la 13 ani, tu n-ai înjurat. Și m-am crucit, am zis că n-aud bine. Doamnă, nu-i normal să înjuri pe nimeni, dar rămite un copil pe un adult. Deci eu nu pot să cresc copiii cu astfel de valori, atunci nu voi fi niciodată un părinte potrivit pentru dumneata. Este parenting-ul bolnav în lumea în care asta, trăim acum, 2025, 2026 și copiii trebuie lăsați pur și simplu să se manifeste ei cum vor, pentru că dacă intervii, le strici personalitatea. Ți se pune pumnul în gură să nu îți speli pe creier copilul, că așa-l numesc ei, dar în același timp ei vor ca să le dai libertatea ca să ți-l spele ei pe creier. Păi ce scump sunt. Exact.
dacă ai deveni președintele României mâine, te-ar vota toată lumea. Zai. Ce ai schimbat tu prima oară în țara noastră? Păi, primul, valoarea lei, ca să valorează mai mult. Da, și ca să nu fie lucruri așa de scumpe și ca să fim plătit mai mult la lucru, știi? Ca să fie balanță. Zac, președinte! Eu le-am spus de multe ori, ca o concluzie, domnilor, dacă ne-ați fi luat copiii și ar fi fost mai bine în grija voastră, mi-aș fi dat jos pălăria în fața dumneavoastră, dar ați reușit să-i distrugeți. Sunt foarte răi cu mine, eu nu mă ascultă. Ei spun că eu nu pot să fac nimic aici. Ei sunt foarte răi cu mine. Toată lumea aici e împotriva mea. Primele lor argumente prin care ei vreau să susțină că suntem extremiști religioși, spuneau, la biserică merg doar oamenii bătrâni, aproape de sfârșitul vieții, să încearcă să găsească o împăcare. Să duci un copil la biserică în societatea noastră înseamnă îndoctrinare și nu se potrivește cu valorile noastre sociale. Asta, de fapt, eu cred că este un atac tocmai tot cu legea lor venim, da? La libertatea de conștiință. Da. Dom'le, adică cum tu încerci ca să accepti că bărbat cu bărbat, femeie cu femeie, un anumit stil de viață, anumite comportamente, să te accepti, să te tolerezi, da, că înjurăturile la 13 ani față de un adult sunt bune. Deci tu îmi ceri astfel de lucruri, dar în același timp tu mie nu-mi dai voie ca să am și eu propria mea conștiință și propriul meu set de valori. Cumva cred că toată ideea la video pe care îl facem este să tragem acel semnal de alarmă că noi nu vom vrea niciodată să avem un astfel de sistem și o să fie peste cadavrele noastre, cum ai spus tu, asumat. Noi nu vom vrea asta. Naomi avea 7 ani atunci, făcuse 8 în ianuarie, deci în noiembrie, la jumătate. A luat-o, după aia în ianuarie a făcut 8. Nu știu cât îți mai aduci tu aminte, de exemplu, la un moment dat ei tot evitau să le aducă acasă, deși era o probă super concludentă dacă teoria lor era bună. Și abia după ce au intervenit niște psihologi, niște experți numiți de un judecător, dar tot așa cu presiuni, ăștia au venit cu ideea, măi, ducem toți copiii acasă să vedem o zi de familie. În mijlocul la nebunia aia au zi când au venit copiii acasă, cu camere, cu peste tot, cu experți, cu chestii. Și îți mai aduce aminte? Nu-ți mai aduce aminte, dar de exemplu când s-a terminat ziua, te ascunsese, nu știu, nu te mai găseam, că nu vrei să mai pleci. Eu cred că este doar socialul care nu vreau pe mine să să citesc românesc cărți. Eu n-am cuvinte cum să spun cât de mult mi-a distrus viața și eu chiar vreau acasă. Chiar vreau acasă. Și eu. Toată lumea vrea acasă la părinții lor. A ajuns de la 60 ceva de chile într-un an jumate la 120 de chile. Zice, tata, îmi dau substanțe care nu mă lasă să dorm, care mă amețesc de cap. Am aflat mai apoi că undeva la 75% din ei sunt ținuți cu antidepresive și psihotropice ca să nu se sinucidă. Să nu se sinucidă. Ok, dar hai să revenim puțin la extremismul vostru religios și să comparăm cu familia noastră. Deci îi duceți la biserică. Deci până acum este unul egal. Îi învățați lucruri din Biblie. Da? Valori. Da. Povești din Biblie. Da. Povestiți în familie. Facem o... Deci gândiți-vă că atunci când i-au fost luate fetele, noi dorim să le păstrăm învățătura din casă și rădăcinile creștine. Le-am dat cu ele Biblii, cărți de colorat creștine, le-am dat înregistrări audio și le-au confiscat pe toate și chiar în tribunal spuneau ce domnilor, părintele acesta le-a dat înregistrări cu povești audio cu violență. În condițiile în care copilul meu deja îmi povestea că se uită la Netflix cu violență explicită și crime. Și am zis, doamnă, deci o poveste cu Domnul Iisus e violență și aia nu? Zice, nu, ce vede la Netflix e cultură. Psihologii când au intrat și au scris raport,
au văzut imediat că copiii astea nu sunt frică de părinții. Au crescut într-o medie unde au învățat că tot împrejurul e siguranță. Nu, adică dacă erau traumatizat la părinți violenți și așa, ar fi frică de alți oameni noi. Mai mergem în vizit la oameni, mai dormeam la alte locuri. Mereu eram deschis pentru oameni noi. Protecția în rapoartele lor, toate chestiile astea erau negative, îngrijorătoare, maxim. Dar de ce nu puteți să fiți anchetate aici în România? Exact asta a cerut și statul aici român. nu. Da. Noi suntem cetățeni români exclusiv și statul român a mers până acolo încât a zis ok, considerați că părinții ăștia sunt o problemă, dați-ne nouă copiii ca să fie problema noastră. Refuză. De ce? Pentru că lor le este foarte frică copiii scăpați din mâna lor să înceapă ei să povestească prin ce au trecut acolo. Deci suedezilor le este foarte teamă să nu mai poată cumva să controleze narativa. Acum, eu cred că drumul lor către final este foarte scurt. Mâine, poimine o să vi dea înapoi, iar dacă nu vi dau înapoi, mâine, poimine vor face 18 ani. Se prea poate și pot să-ți dau exemple în care cunosc situații în care copiii au ajuns bolnavi psihici și după 18 ani direct în clinici de tratament. Pot să stau până mâine să vă vorbesc despre niște abuzuri despre care pot să vi le și dovedesc. Cunosc o mamă care, deși are un copil acasă, s-a dus să nască la spital și i-au luat copilul din maternitate și au spus în ancheta lor: tu nu e suficient de inteligentă ca să fii mamă, în condițiile în care doamna este cadru didactic. Da, deci și mai are un copil acasă. Real este deja a făcut un documentar cu jurnaliști care au anchetat acest caz, acestei mame care primul ei copil a fost luat din spital. Și da, cu ocazia asta vreau să mulțumesc instituțiilor românești, Ambasadei României de la Stockholm, pentru că și eu eram însărcinată când mi-au fost luate fetițele și m-au avertizat să nu nasc în Suedia, că există șanse reale să mi se ia bebele din spital. Și am început să fac naveta. Eu la 4 săptămâni făceam naveta și Dumnezeu într-adevăr mi-a deschis o ușă în Timișoara cu un medic deosebit care el m-a îngrijit și m-a ajutat să nasc. Vreau să vă fac propunerea de a avansa o moțiune de rezoluție care să ridice tema aceasta a cetățenilor români, copii minori pe care trebuie să-i apărăm. E un moment critic în care dacă vom pierde această bătălie, vom pierde succesiv toate celelalte cazuri care sunt în clipa de față foarte dureroase și e datoria noastră să reacționăm ca stat. Mulțumesc! Ceea ce vorbim noi aici nu este doar o poveste între noi, ei și 2-3 oameni. Nu, povestea asta a ajuns din România, Suedia, Norvegia și până peste ocean la cele mai mari televiziuni și inclusiv în Senatul României, unde recent s-a semnat un document în unanimitate. Asta înseamnă, pentru cei care nu știți ce înseamnă cuvântul ăsta, adică toți în proporție de 100% au fost de acord cu ce a fost scris în acest document, în care suedezii sunt rugați ca să ne trimită copiii înapoi în România. Noi nu avem nicio problemă cu legile pe care le au ei cu privire la ei, dar copiii sunt niște cetățeni români și să-i lase să vină acasă și să ne judecăm noi între noi dacă familia Samson sunt competenți să crească acești copii, dacă sunt un pericol pentru ei și da, sper să fie luată în seamă această inițiativă. Care a fost drumul către recuperarea copiilor? No, așa, Domnul a lucrat prin așa de multe feluri și oameni și așa și cred că toate au avut presiunea sau efortul lor și lucrarea și mișcarea de la politicienii, guvern, toate demonstrațiile astea chiar a pus o presiune. Un cumul de factori, probabil, în primul rând, că am fost deschiși, transparent, să zic așa, sau că am făcut public situația noastră. Deși erați încurajați să nu faceți. Fără nicio rezervă. Am recunoscut, da, uite, noi am mai
bătut copiii, cum se zice, le-am mai dat câte o palmă la fund, adică am mai aplicat pedepse fizice, să spunem. Dar asta trebuie specificat, că nu e bătut copii, și la noi în țară acum. N-ai voie să-i dai o pălmuță la fund copilului, că i-ai stricat personalitatea pe viață. Pentru că în copilăria noastră erau în extrem. Abuzurile. Abuzuri. Discrepanța asta sau disproporționalitatea asta, n-am crezut niciodată că poate să fie justificată. Și atunci am fost deschis. Da, am greșit. Am călcat legea. Hai să discutăm. Nici n-ai cu cine să te cerți. Am zis, am greșit. Da, nu ne-am recunoscut să fie măsura care să iei. Că ei au pus așa, nu, ei ne tot forțau să ne autoincriminăm. Să recunoaște standardul lor de... Da, adică să sune cât mai... Inclusiv, da. Să sune cât mai oribil și să sune e ca un război pierdut la ei. Deci n-a fost suficient faptul că am fost deschiși. Dar de acolo, faptul că s-a făcut mobilizarea asta, am tras linia, am adunat, sunt peste 100.000, 120.000, nu mai știu câți au fost la demonstrații. Noi la început am încercat să batem la ei, la jurnaliști, la radio, la politicieni, la ori să le spunem situația, să ne asculte cineva și absolut nimeni, nimic. Gândiți-vă că noi am scris pe persoană fizică la toți parlamentarii, la toate trusturile media, la toți influencerii, la toate instituțiile, nimeni niciodată nu ne-a răspuns un lucru. Când vestea a început să scape peste ocean, am început să dăm interviuri deja la televiziuni americane, care au sute de milioane de abonați prin cablu. M-a căutat televiziunea națională suedeză și a zis, hei, uite, am aflat de cazul vostru, am vrea să vorbim, vrem să facem un interviu. Am vrea să aflăm cum de a scăpat vestea peste ocean. Practic ei ce vreau? Să construiască o narrativă în care să arate că extremiști religioși din America, în mișcarea MAGA, vor să submineze și să atace stilul de viață suedez, care e perfect și ar trebui urmate tot. Suntem atacați de peste ocean, uitați. Am zis, nu-mi permit să am un interviu cu dumneavoastră pentru că văd că intențiile dumneavoastră nu sunt sincere. Ar trebui să vorbim despre suferința copiilor, despre abuzurile instituțiilor. Și noi, pentru că astăzi vorbim în spațiu public, noi plătim un preț destul de mare, dar nu mai avem altă variantă. Am tot încercat pe toate căile posibile să ne luăm copiii pe o cale diplomatică. Da. Până la urmă, pe la mijlocul lui 2024, senatorul Titus Corlățean a ieșit public când deja fata îmi trimitea poze cu mâinile tăiate, pline de sânge, tentative de suicid, pentru că au fost. Okay, hi, I tried to take my life like 3 or 2 times because I really just can't. My life is fucking too hard or something like that. I tried with a knife or something metallic. Toate pentru că, spunea ea, socialul vine la mine constant și spune, acuză-ți părinții, pentru că dacă o faci, te vom lua de la ei definitiv și te vom da la familii de suedezi unde îți va fi mai bine. Și fata spunea, n-am de ce să-i acuz și nu vreau la altă familie, vreau acasă. Să-mi iau viața de 7 ori și dacă întrebați de ce, e pentru că nu vedeam... I didn't see the point in life. Dacă astăzi vorbim, poate pentru mulți, se pare, cum poți să vorbești așa de tentativele de suicid a copilului tău și să nu fii afectat? Ba, suntem foarte afectați și noi mai avem copii, noi trebuie să luptăm și pentru ei și, într-adevăr, în momentele respective am fost căzuți la pământ, dar Dumnezeu ne-a ridicat și din nou a trebuit să mergem la luptă. Deci ne gândim în viitor, dacă noi cădem, și ele vor cădea. Sunt singură. Eu doar vreau să fiu cu voi. La sfârșitul lui 2025 ne-au interzis orice fel de contact cu fetele. Întâlniri fizice, întâlniri video, deci noi de mai bine de 6 luni nu știm nimica de fete. Absolut nimic. Nu știm dacă sunt în viață măcar. Motivarea lor, spuneau, părinții au ieșit public cu cazul și fac propagandă și doi la mână zicea, de ce dați voi speranțe false fetelor spunându-le că vor veni cândva acasă? Pentru noi nu avem nici cea mai mică intenție să le dăm drumul. Eu niciodată nu o să pot ca tată să nu-i spun copilului meu că va veni acasă, că nu lupt în mod real pentru ele. Da. Niciodată. Am să lupt până la capăt pentru copilul meu. Care e dorința ta finală? Să ajung acasă și suedezii
să-și vadă de treabă. Foarte mult nu vreau să trăiesc aici, vreau să fiu acasă, să te rog, faci ceva care o să facă că eu sunt acasă cu frații mei, că îi iubesc foarte, foarte, foarte mult. Ce pot face oamenii normali astăzi pentru voi? Singurul lucru care se mai poate face este presiunea publică, nu doar politică, care este prezent, proteste pașnice. Deci se poate urmări pagina de suport a familiei, o să fie link-ul. Acolo anunțăm toate intențiile și demersurile, pentru că pot să varieze în funcție de cum vor evolua lucrurile. Și acolo vom mai anunța campaniile astea și cu ce altceva putem să ne implicăm. Cunosc foarte bine familia Samson. Colaborez cu ei și încerc să-i ajut de peste 3 ani, de când am deținut funcția de ministru al familiei, tineretului și egalității de șanse. De îndată ce am aflat drama prin care trec acești părinți, am făcut toate demersurile care mi-au stat în putință, alături de celelalte instituții ale statului, pentru a sprijini familia Samson să fie din nou cu toții împreună. Alături de colegi parlamentari cu experiență care au fost implicați și în soluționarea cazului Bodnariu, am efectuat o deplasare în Suedia, unde am avut discuții cu autoritățile centrale, încercând să beneficiem de o întâlnire cu fetele familiei Samson. Am fost refuzați. A fost transmisă o scrisoare către prim-ministrul Suediei în încercarea de a o soluționa acest caz. Niciun rezultat. Nu cred că trebuie să renunțăm, cred că trebuie să continuăm aceste demersuri. Vreau să fac un apel către toți cei care dețin o funcție în statul român. Gândiți-vă că ar putea să fie copiii voștri. Eu vă iubesc foarte, foarte, foarte mult și eu vreau să am o viață ca toți voi. Eu vreau să fiu cu voi și să fac o viață care un copil are. Noi nu vrem ca un stat să ne nenorocească copiii noștri sau a altora doar pentru că cineva n-are niciun fel de conștiință și e dispus să calce pe cadavre pentru a se îmbogăți. Numai cu o fată de-a noastră avem dovezi prin care putem dovedi cheltuielile minime stas pe zi, în afară de cele extra, sunt de 500 de euro la zi. Deci ajungi undeva la o lună plină la 17.000 de euro. Deci în Suedia, gândiți-vă că acum există târguri unde firme merg, firme de plasament a copiilor și acolo primăriile merg și aleg firmele cu care să colaboreze, care să preie copiii. Doamne ferește! Deci am întâlnit Doamne ferește! Copiii pentru ei înseamnă job e un bani. business. Nu e vorba numai de bani, e un complex de chestii. E preponderent în Scandinavia. E istoric. Deci vikingii asta făceau, ce mai făceau și turcii, dar turcii s-au mai vindecat între timp. Furau copii. Se duceau și luau copii cu japca și în ultima 100 de ani laponii, minoritatea laponă din nordul Suediei, Norvegiei, Finlanda, le luau copii, o populație de țigani numiți tartari la ei, care la fel i-au izolat în tabere, ziceau ei, adică lagăre de concentrare, și părinții sterilizau și pe copii luau să integreze în societatea norvegiană. Copiii proveniți din programul Lebensborn. Deci soldați nemți au făcut copii cu femei norvegience pentru că considerau că e o rasă mai pură și așa mai departe. Și pur și simplu erau centre de creștere a copiilor înființate de naziști. După război, după ce a picat Hitler, norvegienii și-au bătut joc de ei și i-au izolat și și-au bătut joc de ei. Este chiar mărturie de la una din trupa ABBA. Am ajuns la final și nu știu cum te-ai simțit tu să auzi toate aceste povești, dar îți spun că pe noi ne-au tulburat. Suntem în deplină susținere pentru familia Samson. Ne rugăm împreună cu familia noastră, cu prietenii noștri, te invităm și pe tine să ne rugăm ca să se facă dreptate în dreptul lor și sistemul ăsta corupt, bolnav, malefic și orice alte cuvinte de genul ăsta mai găsești tu, nu doar pe păreri, ci pe dovezi, pentru că inclusiv CEDO a considerat asemenea
sistemul din Norvegia, de, cum ziceam, de 23 de ori, cel puțin 23 de ori. Nu uita, vorbește cu prietenii tăi, cu familia ta, dă share acestui video, trimite-l mai departe și vorbește. Pentru că dacă vom vorbi între noi, foarte probabil ca fetele familiei Samson să se întoarcă acasă. Eu vreau să trăiesc în România